Bună ziua! Bine v-am regăsit! Astăzi vă prezint o rețetă de flan cu ciuperci. Pentru preparare ne trebuie 220 de grame de făină, 5 ouă, 5 ciuperci șampinion tăiate felii, 500 de ml de lapte, o ceapă tăiată solzișori, 100 de grame de cașcaval ras, puțin unt pentru uns tava, sare și piper. Peste ouă punem o linguriță cu sare, piper proaspăt măcinat, le batem puțin, apoi adăugăm câte puțin din făină. Amestecăm. Mai punem puțină făină și tot așa până terminăm făina. Amestecăm bine să nu se facă cocoloașe. Dacă vedem că se îngroașe prea tare, mai adăugăm câte puțin din lapte. Și amestecăm. Am terminat de a adăuga făina, acum încorporăm și laptele, tot așa puțin câte puțin, amestecând. După ce am terminat laptele, dăm compoziția deoparte. Ungem o tavă cu unt. Punem ceapa. O așezăm. Apoi așezăm și ciupercile. Peste ciuperci punem cașcavalul. Apoi compoziția de ouă, lapte și făină. Nivelăm puțin. Luăm tava și o băgăm la cuptorul preîncălzit la 180 de grade. După 50 de minute este gata. Scoatem tava de la cuptor. Lăsăm să se răcorească puțin, apoi putem servi. Este minunat să petrecem timp împreună, explorând rețete noi și delicioase. Dacă această experiență culinară v-a captivat,
Vă îndemn să vă abonați la canalul meu pentru a nu rata viitoarele rețete. Abonarea este gratuită și fiecare like și comentariu adaugă valoare canalului meu și mă încurajează să postez regulat rețete noi. Așadar, pentru mai multe surprize culinare și sfaturi, ne revedem curând. Vă doresc o zi plină de arome și satisfacții culinare!